Bună dimineața! Din nou emoționată, de data aceasta vin cu un răspuns la o întrebare clară din partea cuiva de pe YouTube, care spune în comentarii așa: aș dori să întreb cum ați reacționat dumneavoastră într-o relație cu un membru al familiei care este departe de tine fizic, mental, generațional și care ajunge să te respingă prin vorbe, gesturi, fiindcă nu înțelege viața ta, deși tu ești deschis în fața lui, spunându-i și arătându-i adevărul tău. Deși vorbim aceeași limbă, nu mă simt auzit și înțeles, după care sunt criticat și respins într-o mică măsură sau mai mare. Acea persoană mă vrea în viața ei doar pentru a mă controla în limitele ei. Cum putem îmbunătăți, practic, o relație de felul acesta? Mulțumesc, Mihaela, pentru provocare. Practic, cum reparăm o relație cu un membru al familiei care pare să se consume la distanță emoțională, în primul rând. Ce îmi vine în minte prima dată este cuvântul ăsta, a repara. Întotdeauna în perspectiva mea, repet, și tot ce voi enunța aici sunt perspectiva mea, nu au niciun titlu de suprem adevăr sau așa mai departe, ok? Deci, în perspectiva mea, când vrem să reparăm o relație, începem prin a ne asigura că avem o relație reparată, ca să zic așa, cu noi înșine. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu ne știm și simțim și acceptăm că fundamental suntem ființe și oameni buni. Nu ne identificăm, nu devenim gândurile noastre, nu devenim emoțiile noastre, nu devenim comportamentele noastre. Adică a fi într-o relație reparată cu tine însuți înseamnă să îți accepti faptul că identitatea sau iubirea care ești tu pe acea relație se păstrează, indiferent cum te exprimi sau cum se exprimă celălalt. A avea o relație armonioasă cu tine însăți înseamnă a accepta așa cum ești și în același timp a accepta că ai de învățat și că nu ești un produs finit, că practic fiecare o zi și fiecare situație este o oportunitate de a îmbunătăți, de a adăuga valoare la ceea ce ești. Deci odată la asta, Mihaela, să te asiguri că ai o relație bună cu tine însuți într-o anumită neutralitate, adică nu devii și nu te atașezi și nu urci pe un pedestal ceea ce faci, ceea ce ți se întâmplă, ceea ce simți, ceea ce spui. Ok? E ca și cum accepti că ești toate aceste lucruri, versiunea care o poți tu mai bună în orice situație ești, dar întotdeauna există loc de plus valoare, de a fi mai mult. Pe de altă parte, odată ce ne asigurăm că stăm în această identitate bună a noastră și intenția noastră care este bună și nu devenim ceea ce aruncă celălalt despre noi că suntem, da? Că suntem, știu eu, mamerele, partenere oribile și așa mai departe, depinde de nuanța relației. Deci ne asigurăm asta, cumva încercăm să reparăm, ok, relația. Deci dacă stăm într-o neutralitate, putem să privim un pic neutru, fără să devenim dramatici și să ne identificăm cu ce se întâmplă în respingerea celuilalt. Practic asta este cel de-al doilea conținut din întrebare care mi-atrage atenția, și anume respingerea. Este o mare rană peste tot, în toată literatura despre traume, în toate videourile care le vedem, se vorbește de copilul interior și rana respingerii. Da, și este rana care
Da, conduce cele mai multe conduce, ghidează, devenim victima acestei răni încă din copilărie. Și nu cred că este un efort foarte mare să înțelegem de ce, pentru că atunci când am stat în adevărul nostru, copii fiind, părinții, educatorii au anulat, okay, acea trăire ca fiind una validă. Și atunci am învățat să lucrăm cu respingerea celorlalți prin a ne simți vinovați, ok? Și a interioriza cumva vinovăția sau cumva asumarea faptului că simt într-un anumit fel. Și atunci a lucra cu respingerile, deci un alt lucru care mi l-aș propune, Mihaela, ar fi să lucrez, să văd un pic care e relația mea cu respingerea. Există forme, iarăși, multe, complexe. Te invit, așa cum am făcut-o și în alte videouri, nu vreau să intru în profuzim, poate că mai degrabă îți dorești să trasezi un pic cam care sunt pașii din care tu poți să extragi ceva ce poți aplica pentru a repara acea relație. Deci, odată, asigură-te că ai o relație onestă cu tine însuți. Apoi, asigură-te că lucrezi pe respingere și nu te identifici cu ea. Revin încă o dată, când ne simțim respinși, practic sunt două adevăruri diferite, emoționale, cognitive, factuale, cum vreți voi să le numiți, care coexistă și în care nu trebuie să iasă un învingător, ok? Un adevăr să fie mai presus sau să-l anuleze pe celălalt. Putem să coexistăm cu cele două adevăruri. Iar într-un mod mai specific legat de relația cu persoana din viața ta care necesită reparare, te-aș trimite, ok, te invit să te întorci un pic în istoria voastră, a relației voastre și să încerci să identifici acele aspecte care au dus la deconectare între tine și persoana respectivă. Undeva s-a produs o deconectare, nu vreau să spun neapărat că este un eveniment specific, poate că nu-ți dai seama, dar undeva s-au produs niște deconectări și persoana respectivă, aș zice eu, nu s-a simțit înțeleasă, validată, acceptată, diferită de tine. Și atunci, de câte ori încerci să intri în viața ei, spunând adevărul tău, consideră inutil să încerce să se mai facă ascultată. Pentru că perspectiva ei n-a fost acceptată, poate că e mult spus înțeleasă, dar acceptată sau ascultată până la capăt, la un moment dat. Ceea ce vreau să spun este că nu este nimic pierdut, oricât de dureroase au fost deconectările pe relații, întotdeauna există loc de reparare, doar că trebuie să începem cu noi înșine și ți-am sugerat deja niște idei cam cum poți să o faci. Ce vreau să spun este că cu deconectarea asta, că nu putem repara relații dacă nu ne reconectăm. Și nu ne putem reconecta cu persoana respectivă, mă refer emoțional, pe un pic de încredere una în cealaltă, dacă nu încercăm să schimbăm un pic povestea despre ce s-a întâmplat. Și de aceea, odată ce poți identifica niște aspecte care au ținut de respingerea ta, da, Mihaela, ceea ce ai respins tu la acea persoană în trecut, la un moment dat, fără rea intenție, poate chiar cu multă iubire, doar că atât de mult ai vrut să oferi încât poate n-ai stat să asculți până la capăt, să încerci să înțelegi. Și a te reconecta înseamnă a schimba povestea, așezându-te la masa reparării, ca să zic așa, cu persoana respectivă. Odată să enunți intenția asta de uite, aș vrea să mă dai șansa să mai înțeleg încă o dată de ce ți-e așa de greu să avem o comunicare
în care să nu ne respingem unul pe celălalt sau una pe cealaltă, ok? Deci să-ți enunți intenția asta fără așteptări, fără a te aștepta așa de un răspuns, fără a crea, știu eu, un moment romantic sau ce știu, să nu-ți imaginezi că persoana respectivă o să sară în brațe, doar să enunți intenția, să-l lași, să formuleze un răspuns și tu să rămâi în intenția ta, indiferent că vine iarăși cu o respingere și zice nu mai e nimica de reparat, suntem în... Ok, accepți răspunsul pe moment și renunți, pui în cuvinte din nou intenția. Eu sunt deschisă să progresăm un pic pe relația noastră, dar te rog să-mi dai șansa să te mai ascult încă o dată, să înțeleg unde ne-am rupt unul de celălalt sau una de cealaltă, ok? Nu există reparare fără reconectare, asta vreau să spun. Reconectare înseamnă că stai în adevărul tău, Mihaela, și lași și cealaltă persoană să stea în adevărul ei, fără să încerci să o controlezi, fără să încerci să-i schimbi perspectiva sau să o aduci la perspectiva ta. Persoana respectivă are propria ei perspectivă și probabil că sentimentele ei, trăirile ei la un moment dat n-au fost înțelese de tine și ai încercat să impui propria perspectivă subconștient, ok? Nu ne învață nimeni cum să facem asta. Și odată ce reușești să te reconectezi, adică să reușești să vezi în celălalt un pic de dorință, că hai mă să vedem, poate chiar putem repara. A repara ceva din trecut înseamnă a rescrie povestea despre acel trecut și orice poveste poate fi rescrisă. În momentul de față tu ai o anumită versiune despre povestea relației voastre, cealaltă persoană are o altă perspectivă asupra relației voastre, probabil că fiecare dă vina pe celălalt, este mult mai ușor este cea mai simplistă gândire. Tu ești defect și de aceea relația nu funcționează, ok? Ori ideea este să acceptăm că fiecare dintre noi am produs această deconectare pentru că ne-am dorit prea mult să-l schimbăm pe celălalt, în loc să ne dorim să înțelegem și să-l iubim pe celălalt până la urmă așa cum este. Sumarizez un pic și încerc să mă opresc aici. Mihaela, sunt deschisă dacă vrei să revii cu noi întrebări. Eu mă bucur când vă asumați public anumite poziții, pentru că atunci îmi permit și eu să vorbesc liber, da? Și pe de altă parte, sumarizez. Scuze, iarăși sunt diverse lumi. Reparăm relația cu noi înșine, păstrându-ne neutralitatea față de tot ceea ce spunem, gândim, facem, simțim. Începem repararea, ca să zic așa, relației cu ceilalți, odată ce ne asigurăm că avem această neutralitate și nu luăm personal, da? Tot ce vine înspre noi sau tot ce ne oferim noi înspre noi, da? Reparăm relația cu celălalt, înțelegând unde ne-am deconectat sau cu ce ne-am deconectat. E un punct de plecare. Odată ce am înțeles sau măcar avem o idee cam unde s-a produs reconectarea, unde celălalt nu ne-a ascultat până la capăt sau în primul rând noi nu l-am ascultat până la capăt ca să-i înțelegem și accepta perspectiva, încercăm reconectarea înainte să ne tot afirmăm adevărul și viața noastră și așa mai departe și perspectiva noastră. Încercăm reconectarea acceptând că suntem la distanță și eu și cealaltă persoană și încercând să reluăm povestea relației noastre, poate să identificăm împreună dacă nu am identificat. Deci Mihaela, este o bună idee în caz că tu nu realizezi unde s-a produs ruptura, pur și simplu, după ce enunți intenția de a repara, să spui: sunt deschisă să mai ascult odată povestea ta despre unde, poți să spui și unde am greșit, numai că atunci te faci pe tine vinovată. Unde ne-am deconectat unul de celălalt? Unde a început
deconectarea și distanța asta și să accepti, nu contează ce e în mintea ta, ce judecăți, lasă-le să fie, sunt gândurile tale, nu te identifici cu ele, ok? Încearcă să asculți. Și odată ce e adevărul ei, poate că tu ai cu tot o altă opinie, dar asculți până la capăt ca să înțelegi în primul rând și o să vezi că o să înțelegi. Și după aceea sigur că poți să vii și cu versiunea ta, dar tot așa, fără să vorbim despre vinovați. Cred că cea mai importantă este a reactiva dorința de reconectare și în tine și în cealaltă persoană, pentru că povestea stagnează despre relație între voi două sau voi doi sau, ok, stagnează, e o poveste care nu vă îngăduiți nici unul, nici celălalt să o rescrieți. A rescrie nu înseamnă să schimbăm trecutul, a rescrie înseamnă să aducem plus valoare, să adăugăm și capitolele celuilalt în povestea relației. Capitole care le-am ignorat, nu cu intenție, capitole care n-au ajuns la noi pentru că eram foarte copleșiți de propriu emoțional, diverse motive, ok? Deci, Mihaela, aștept vești de la tine despre cum încerci să rescrii această relație. Îmi dau seama din cuvintele tale că este o relație foarte importantă pentru tine și e mare lucru că nu renunți în ciuda. Respingerile, știu, sunt foarte dureroase, dar ieșim un pic din ele și ne uităm cu viziune asupra relației. Te îmbrățișez, îți mulțumesc tare, tare pentru această provocare și chiar m-aș bucura dacă mi-ai spune ce anume din discursul meu de astăzi te-a ajutat sau dacă te-a ajutat spre a avea un pic o perspectivă diferită despre ce poți face pe relația cu acest om din viața ta. Te îmbrățișez și vă îmbrățișez. Aștept și de la voi alte sugestii. Oh,